Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea efectiv ce trebuie să faceți pentru ca lucrurile în viața voastră să se îmbunătățească. Cu toții trecem prin momente în care nici măcar nu știm pe ce să ne îndreptăm atenția și pur și simplu avem nevoie de un prim pas, de o ghidare, ce să facem întâi ca lucrurile să înceapă să se așeze la locul lor. Această etalare este destinată persoanelor care consideră că sunt în dezechilibru cu mai multe planuri ale vieții, deci nu ne vom focusa doar pe iubire sau doar pe carieră sau doar pe, nu știu, orice altceva. Mai mult decât atât, aceste mesaje uneori pot fi contraintuitive, în sensul în care s-ar putea să nu fie neapărat ceea ce vă așteptați să vă spun, s-ar putea să nu fie exact ceva care să pară că are legătură directă, dar mesajele de aici nu sunt menite să rezolve o problemă specifică, ci pur și simplu să vă ajute la elevarea vibrației și ca voi ulterior să reușiți să îmbunătățiți nu doar starea voastră, dar și circumstanțele din jur. Deci acesta ar fi primul pas pe care ar trebui să-l faceți și primul lucru pe care ar trebui să vă concentrați în momentul în care dați de astfel de situații. Dacă vreți să aveți o etalare personală cu mine, veți găsi toate detaliile în descriere și noi vom începe cu varianta numărul 1. Și să vedem pe ce merge focusarea, ar trebui să meargă focusarea voastră. Ok. Energia voastră acum. Să vedem. Situație generală, hai să vedem și pe care situație generală, obstacol, sfat și rezultat. Ok. Aici este o situație un pic mai specială. De ce? Pentru că aici am îmbinate două lucruri care pentru unii dintre voi pot să nu aibă legătură, dar au o legătură destul de puternică, și anume credința sau spiritualitatea, da, și partea de sexualitate. Aici avem persoane care pot considera că trebuie să rămâne pentru o perioadă singure sau efectiv să nu întreține neapărat relații pentru a se face un fel de purificare sau pentru, nu știu, probabil unii dintre voi urmăriți această etalare efectiv în preajma unui post. Bine, asta o zic chiar dacă vă uitați, să zicem, peste un an sau doi reveniți la această etalare, dar ideea este că nu este neapărat exact felul în care, nu știu, ar trebui să faceți lucrurile. Și o să zic de ce. Pentru că voi deja sunteți conectați la spiritualitate. În momentul în care voi vă negați acea energie sexuală, este ca și cum voi nu vă negați doar această parte trupească, ci efectiv negați toată creativitatea, chiar și energia banilor, o puteți bloca prin acest mod. În momentul în care voi nu reușiți să aveți un raport relativ sănătos cu aceasta, pot apărea probleme de creativitate, de senzația de plăcere în general. Poate să se extindă inclusiv la felurile de mâncare, efectiv parcă nimic nu vă mai place, nimic nu vă convine, nimic nu este pe placul vostru și poate să fie inclusiv în, o reacție destul de ciudată în modul vostru în care reacționați de regulă. Țineți cont că toate nevoile trupului sunt acolo nu doar pentru a fi satisfăcute, dar pentru a reuși să ne menținem o stare de echilibru. Există un mic dezechilibru pentru că voi aveți nevoie de o situație un pic mai activă. Aveți nevoie de un pic mai mult dinamism pe partea aceea. Și desigur, pentru voi este important să aveți grijă și la cine vă conectați, pentru că este ca și cum voi vă conectați, dar mereu la cine nu trebuie și mereu cu așteptările greșite. Deci, atenție, doar pentru că
aveți o relație sau vreți să întrețineți o relație cu o persoană, asta nu înseamnă neapărat că trebuie să rămâneți cu aceea și nu înseamnă neapărat că trebuie să vă legați mental de acea persoană. Țineți cont că foarte multe persoane își creează cordoane energetice foarte puternice față de persoane cu care au doar relații sexuale și totuși nu se întâmplă nimic de vedere emoțional și asta se întâmplă pentru că persoanele de regulă au o credință că ok, dacă ești cu o persoană, asta de regulă este dată de părinți, dacă ești cu o persoană înseamnă că trebuie să te căsătorești, să faci copii și așa mai departe. Și dacă lucrurile sunt drăguțe, hai să ne căsătorim, că ne plictisim și hai să ne dăm un motiv în plus să ne săturăm unul de celălalt. Dar cam asta este, despre asta este vorba. La voi este mai degrabă acceptarea sexualității voastre. Atenție foarte mare, pentru că voi cred că ați avut de-a lungul vieții foarte multe idei preconcepute în legătură cu acest aspect al vieții voastre și, sincer, voi ați oscilat mult mai mult față de o viață mai axată pe tradiționalism decât pe o viață care să promoveze practic libertatea din acest punct de vedere sau relații, sau mai mult pe monogamie decât pe relații poliamoroase, cu toate că e o situație de tipul pentru voi nu neapărat se potrivește, nu este neapărat că, nu știu, trebuie să duceți viața într-un fel sau altul, dar nu neapărat simt că pentru voi, într-adevăr, în acest moment al vieții, este momentul pentru o relație monogamă. Chiar nu cred că este vorba de o situație în care voi să aveți de-a face cu o singură persoană și gata. Este momentul ca voi să vă redobândiți foarte mult libertatea prin intermediul relațiilor. Aici puteți să aveți plasamente foarte, foarte puternice în balanță și unii dintre voi și în fecioară, dar vreau să vă atrag atenția că asta nu înseamnă că trebuie să vă legați de persoane și asta nu înseamnă că trebuie să mergeți înspre exces, ci mai degrabă pur și simplu de a recunoaște faptul că voi sunteți entități separate de persoanele cu care aveți aceste relații și că aveți libertățile voastre și că puteți face ce vreți voi cu viața voastră. Desigur, aici nu vorbim de decepții, situații de trio amoros și lucruri de această natură în contextul în care nu sunteți onești și direcți în legătură cu asta. Nu, aici vorbesc despre situații în care toată lumea știe în ce se bagă, toată lumea știe faptul că sunt mai mulți parteneri și nimeni nu are o problemă pentru că faptul că puteți fi într-un trio nu ar fi neapărat o problemă dacă toată lumea știe și este cumva de acord cu toată chestia asta, dar în contextul în care nu, aici iarăși vă faceți voi un deserviciu. Deci pentru voi problema voastră este mai degrabă să vă acceptați sexualitatea și să nu o mai judecați, să nu vă puneți singure etichete pe voi doar pentru că, nu știu, vă vedeți cu mai multe persoane sau vă plictisiți repede în relații sau lucruri de această natură. Pentru voi este musai ca voi să vă acceptați așa cum sunteți și să vă găsiți acea stabilitate, acea realizare de sine în momentul în care să spuneți, ok, eu sunt bine cu viața mea pentru că efectiv știu că pot să trăiesc cum vreau și că nu trebuie să iau în seamă judecățile nimănui și nici măcar credințele cu care eu am crescut. Și da, știu că asta poate să fie destul de dificil pentru mulți dintre voi, dar nu este imposibil și este exact lucru care vă blochează și pe voi vă ține momentan efectiv într-o stare de nimic nu vă convine, nimic nu vă place, nimic nu e pe placul vostru, nimic nu se apropie de cerințele voastre. Este ca și cum voi vă țineți într-o colivie și portița aceea mică este deschisă, dar voi rămâneți acolo pentru că nu vreți să explorați în afara acesteia, nu cunoașteți ce ar putea fi în afara acesteia și pentru voi este mai sigur să stați în acea colivie. Dar chiar dacă este mai sigur, nu înseamnă că este și mai mulțumitor și nu înseamnă că este neapărat mai ok. Dar e decizia voastră ce faceți aici, însă, sincer, asta este energia pe care o iau. S-ar putea ca unii dintre voi să fi avut efectiv mai mare atracție către creștinism și atunci iar prejudecățile să vă fi afectat destul de mult și atunci încă să mai rulați de pe același program societal și lucrurile să vedeți că efectiv nu merg și nu vă place și trebuie să fie mai mult în viață decât doar atât, dar efectiv nu este ca și cum vouă vi se potrivește. Asta e chestia, este ca și cum ați încerca să faceți să fie, să stea bine pe voi o, nu știu, o haină cu 5 mărimi mai mici, n-are cum. Efectiv n-are cum. De asta zic, trebuie să o acceptați exact așa cum sunteți. Trebuie să acceptați faptul că doar pentru că nu respectați anumite structuri, anumite, nu știu, lucruri de care ați fost învățați,
mai de mult, asta nu înseamnă că e ceva greșit cu voi. Este pur și simplu faptul că fiecare are o orientare diferită, fiecare are o părere diferită, fiecare are o viață diferită și fiecare poate face decizii pentru el. Bun. Vom începe cu varianta numărul 2. Aici avem de face cu bani și manifestare în general. Bun. Aici avem de face cu o persoană care are destul de multe credințe limitative legate de bani. Ceea ce înseamnă că aici sunt credințe de tipul nu o să ajung niciodată să am acea avere, nu o să ajung niciodată să am tot ce vreau, nu o să primesc, nu merit și n-am nicio șansă. Acest tip de credințe este clar că vă oprește din a realiza ceea ce voi doriți. Dar nu este fără speranță toată situația asta. Ideea este că voi aveți totodată o imaginație foarte bogată. Sunteți persoane care vă puteți focusa atenția în anumite momente foarte puternic. Sunteți persoane care atunci când aveți un țel în minte, o idee, ceva de această natură și vedeți acel lucru și vă concentrați pe acel lucru, îl realizați fără dar și poate oricât de imposibil ar părea. Problema voastră este că nu prea folosiți suficient arta vizualizării. Cel puțin nu în legătură cu manifestările voastre. Este posibil ca voi în fiecare seară să rulați tot felul de filme imaginare în care voi să fiți fericiți cu persoana voastră și să aveți viața de vis, dar nu neapărat o faceți cu atât de multă intenție spre a manifesta, nu neapărat credeți, nu neapărat aveți încredere că puteți face lucrurile astea. Și pentru voi este chiar păcat, pentru că voi puteți să atrageți în câmpul vostru vibrațional orice doriți, dar vi se cere doar ca voi să reușiți să faceți o distinție dintre ceea ce înseamnă persoanele din jurul vostru care vă fac să vă simțiți în siguranță și familie și persoane care aveți, la care țineți și credințele acestora, pentru că iarăși ne lovim de acele credințe. Atenție foarte mare, pentru că pentru voi este mai degrabă o gândire limitativă, că n-ai cum, nu se poate, nu există posibil, dacă n-a putut nimeni înaintea ta, de ce ai putea tu, ceva de această natură. Nu trebuie să vă comparați cu restul familiei, pentru că aici cred că voi aveți de a trece peste niște angajamente karmice, ancestrale. Nu m-am trezit de mult, încă sunt un pic adormită acum, dar ideea este că pe voi vă văd într-o energie în care efectiv voi trebuie să ieșiți din toată chestia asta și trebuie să aveți încredere în manifestări. Manifestările voastre sunt cele mai puternice pe lună plină, deci folosiți astfel de manifestări. De asemenea, trebuie să aveți încredere că puteți încă o dată. Tentația voastră este de a rămâne ancorați spre ceea ce crede familia, spre ceea ce vrea familia, spre ceea ce consideră familia. Și voi trebuie să rupeți această legătură. Nu trebuie să rupeți legătura cu familia, trebuie pur și simplu să rupeți legătura cu credințele familiei și trebuie să vă detașați, trebuie să vă găsiți efectiv propria voastră cale. Voi puteți să ajungeți la acea abundență, puteți ajunge la acea prosperitate, puteți să aveți creșteri financiare enorme până în vară, dar vi se cere efectiv să fiți gata să eliberați aceste credințe în momentul în care vi se ivește o oportunitate. Sincer, aici cred că va fi o oportunitate față de voi, dar cred că voi veți avea tendința să o respingeți doar din cauza acestor credințe și care tot timpul rulează. Încercați să ascultați afirmații de abundență, încercați să ascultați afirmații și să repetați de-a lungul zilei: merit bani, merit avere, merit să am mașina pe care mi-o doresc, merit să am casa pe care mi-o doresc, merit. Deci spuneți lucrurile cu merit. Pentru că voi trebuie doar să acceptați că este posibil. Se poate. Puteți avea succes. Dar trebuie să acceptați și să tratați totul cu iubire. Trebuie să înțelegeți de unde vin anumite credințe în familia voastră și pur și simplu să le luați așa cum sunt. Nu le mai judecați, nu le mai criticați. Acceptați-le și creați-vă propriile voastre credințe, pentru că nimeni nu vă ține din asta, da? Avem împărat și împărăteasă, deci atenție că o parte din voi, cine își caută în acest moment un soț, un partener stabil, cineva lângă ei
care să fie acolo prezent, puteți atrage o persoană care să fie foarte, foarte abundentă și o persoană cu foarte mare autoritate. Această persoană poate să vă ajute foarte mult să vă îndepliniți țelurile și să vă împingă în față acolo unde n-a făcut-o nimeni. Deci voi puteți manifesta o persoană care are deja acea bogăție în viața voastră și să vă învețe și pe voi să vă creați propria voastră bogăție. Aici avem de-a face cu o persoană care este destul de autoritară, poate să pară un pic mai rece uneori, dar este persoana care are suflet de aur și în momentul în care ține la cineva este în stare să-și dea și cămașa de pe el sau ea. Dar persoana voastră are deja acea abundență și este dispusă să vă ajute, să vă învețe să creați și voi abundență. Această persoană va fi cel mai mare suporter al vostru și nu vă va lăsa să faceți greșelile din trecut. Efectiv, această persoană va interveni și în momentul în care piciorul trebuie pus în prag, această persoană va deveni super autoritară și nu vă va lăsa să mai faceți aceleași greșeli. Această persoană vă va ajuta enorm să rupeți aceste cicluri karmice din familie și este foarte important ca voi să înțelegeți că persoana asta, chiar dacă poate fi un pic mai autoritară uneori, are intenția să vă ajute, are intenția să fie acolo pentru voi, are intenția să fie efectiv să vă protejeze de pierderi foarte mari și riscuri foarte mari și să vă învețe cum să luați decizii pentru voi. Deci da, e o persoană care uneori poate fi dură, uneori poate fi autoritară, dar este o persoană care este acolo pentru voi și este dornică să vă ajute și nu are nicio problemă în a vă ajuta. Nu este genul de persoană invidioasă, nu este genul de persoană care să vă poarte pică sau să vă tragă în jos, nu. Este genul de persoană care vrea să vă vadă cât mai sus, care vrea să vă vadă cât mai puternici sau puternice. Este o persoană care este acolo pentru voi, indiferent de ce s-ar întâmpla. Dar trebuie să înțelegeți că are un caracter destul de puternic și este o persoană care are tendința să se impună un pic cam mult și asta poate să vină foarte evident sub nu știu, un fel de posesivitate asupra voastră și nu neapărat că face crize de gelozie, dar efectiv întotdeauna când ar simți o prezență masculină sau o prezență de sex opus, indiferent ce sunteți, această persoană va face mai degrabă pași concreți gen ea mea sau e al meu și este foarte clar, adică stai departe că aveți eu ei, ceva de genul. De asta zic, asta este energia persoanei voastre și da, această persoană trebuie să facă parte din parcursul vostru pentru a vă ajuta. Deci, voi știți că reușiți să treceți peste programele voastre limitative în momentul în care veți reuși să întâlniți această persoană și efectiv să comunicați. Nu trebuie neapărat să începeți să aveți o relație ca lucrurile să înceapă să meargă, dar efectiv când, pe măsură ce voi comunicați, pe măsură ce voi vă cunoașteți, pentru voi lucrurile vor începe să stea din ce în ce mai bine și țineți cont de sfaturile acestei persoane, pentru că această persoană este foarte înțeleaptă și foarte descurcăreață, doar că este un pic mai impulsivă, un pic mai dură, un pic mai serioasă. Bun, cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!